Și am băgat mâna lor în pungă, mânca vaci gura voastră frumos așa și el a zis așa: băga mea și pula morții mătii și în familia mătii în gură să-ți bag. De exemplu, hai să vă explic o poveste din clasa a 8-a. În clasa a 8-a mânca vaci gura voastră, știți și voi cum se fac grupulețe și grupulețe. Cum sunt și pe la licei, cum e și la locul de muncă, cum e peste tot. Întotdeauna se vor crea grupulețe. Pentru că nu, și este foarte greu să aduni toți oamenii la o masă, să stea să se înțeleagă. E cred că cel mai greu lucru pe care îl poți face în viața asta e să aduni toți oamenii să-i pui la o masă. Nu mă refer la toți oamenii de pământ, toți oamenii pe care îi cunoști tu, că unii te suportă, unii nu te suportă, unii stau cu tine doar așa, unii așa. E greu să pui prietenii și dușmanii la aceeași masă. Și, na, eram în grupulețe, eu eram cu Bulă, cu Badea, cu Fonii, ăia era cu nu știu ce, fetele care așa în grup, ăia cu nu știu ce. Și era unul care mânca semințe. Ai înțeles? Mânca semințe sau nu știu ce dracu. Mânca, dar avea o pungă. Nu mai țin minte. Chipsuri ce erau semințe. În fine. Și acum noi aveam obiceiul că eu când aveam o pungă sau ceva, veneau toți și băgam mâna, mâncați și gura ta până la cod, ai văzut, îți mai rămâne să mai alegi tu punga la final. Mai rămâne, te duci la magazin, dacă nu te bagi într-un cor să-ți faci o gaură ca dihoria de pământ, să te bagi într-o gaură să mănânci chipsurile, mă, de te buhăiești de chipsuri, dai pe aici chipsuri, nu-ți ajung chipsurile. Dar asta este, ăsta e criteriul, te duci, mâncați și gura ta, că n-ai, dacă când deschideai punga, să fiu al dracu, dacă nu zici că n-am văzut în viață. Deci dacă te duci în deșert și să nu mănânci, și ai luat o pungă de ceva și s-au zis crack, punga, apar toți. Zici că sunt ăia de la din Harry Potter, mâncați și gura ta, ordinul, ăia din ordinul apare. Salvați-l pe Harry Potter, măi! Dă și mie chipsuri în pizda, mătii, măi! Engardiu, Avada Kedavra! Mara, ai înțeles? Cam așa e mânca vaci gura voastră. Când ai deschis o pungă de aia de chipsuri sau de ceva de mâncare, a apărut toți. Avada sau doză de suc, nu mai contează. Așa, și oameni frumoși și cinstiți. Iertați-mă puțin, am avut așa un moment de mine însămi. Trecem peste acest moment. Și m-am dus și nu i-am mai spus la acel băiat, vreau și eu, ce-ai tu. Am băgat direct mâna direct în pungă, până la cot, ca orice român cinstit care se respectă. Și a făcut și el nivel 4, e nebunie ce se întâmplă, să duc toți în Salazar! Ultimul nivel de cangur. Și puii mei frumoși și cinstiți, am băgat mâna lui în pungă și el a zis așa: Ioana cu bună, bebe, ai greșit canalul, fata mea. Vezi că e greu cu gagica mea, cu nevasta mea, are 70 în braț, dă cu pumnul de rămă elefanți. Ai greșit canalul, fata mea. Ai greșit canalul, fata mea, e greu. Nu mai da din astea că mă rupe nevasta mea în pumni. E greu, fata mea. Du-te și tu, dunează la stresul alea. Lasă-mă pe mine, fata mea, cu bebe, cu puiul, cu de-astea. Ai greșit canalul, fata mea. Du-te, lasă-ne, trăiți-ar familia ta. Du-te de aici și pleacă. Pleacă că e aia, se uită pe live. Du-te la București. Așa. Au cer de Luminița Sandiu. Mai am învățat la geografie astăzi. Podișul moldovenesc este așa de mare și, Doamne, are așa, vine exact așa ca și cocoașa lui Imogen. Haideți cu toții la școală să învățăm podișul moldovenesc. Așa face Luminița Sandu. Trecem peste, mai imită și noi oameni, mai astea. Și am băgat mâna lor în pungă, mânca vaci gura voastră frumos așa și el a zis așa: băga mea și pula morții mătii și în familia mătii în gură să-ți bag. Pardon. Când am văzut aceste lucruri, m-am enervat puțin. Și am zis, mă, ce să-i fac? Ce să-i fac? S-a strâns toată clasa, că în loc să vină băieții, fetele să ne despartă să cutare, încep toți. Bătaie! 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 Deci aș merge când văd grupul de oameni proști, că în loc ăștia și agită lucrurile. Te aș, bagă-mă mâna în gură, suge-l tot, măi, omule. Băteți-vă, mă, să vedem, să sară pulii, în loc să zică, nu vă bateți, mă. Fiți, măi, băi, să apară acolo, unul, știi? Să apară unul, dar știți cum să apară, gen așa. Măi, oameni frumoși, nu vă mai bateți, mă. Iubiți-l pe Dumnezeu. Primiți-l cu căldură în sufletul vostru. Iisus este singurul mântuitor care a avut o armată fără să facă rău oamenilor. Nu vă mai bateți, măi, oameni. Nu vă mai bateți. Efectiv toți erau bătaie, bătaie, bătaie.
Jur că aș fi vrut și eu să, când îi bate măsa cu tasul, să apărem tot, să fac și eu un grup și când îi dă măsa cu cureaua. Bă, taie! Bă, taie! Dă-i trăiți familie! Bă, taie! Dă-i tanță, dă-i! Bă, taie! Ai înțeles? Și acum a început. Ăla vine cu să încare pumn. A venit moldoveanul, mâncați și gurata, a făcut pumnul, l-a dat pe spate, dar e catapultă. A venit cu pumnul, cred că jumătate de oră i-a luat să ajungă până la mine și eram la 2 metri. El, știi? El. Fac eu ce fac, nu știu ce am făcut, mânca v-aș gura voastră că m-am enervat rău de tot, ați înțeles? Și odată mâncați și gura ta, deschid ochii, eram purtat pe brațe, băi, efectiv eram purtat pe brațe, de bulă, de funii, de toți. Bine, băi! Bine, băi! Eram, bă, ce pula mea, ăia din spate, așa te-am învățat, bă, să bați, neagule, bravo, zic, ce bat, ce să bat, mă? Eu când a venit să termine, eu m-am ferit, mânca v-aș gura voastră și am dat la mare pumn în gură dacă sunt pe spate. Băi, efectiv! Efectiv! Inima care n-a vrut să dau în el, eu m-am ferit, nu știu cum dracu am făcut și am dat la mare pumn în gură. Ăla era pe jos și era toți, mă purta. Negu, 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 negu. Băi, să vedeți, mă știau toți de frică, mâncava și gura voastră pe liceu pe acolo. Ieșeam, îmi deschidea lumea ușa. Vă dați seama că m-am simțit, vreți să vă mic că m-am simțit bine? Venea femeia de servici, mă tura. Scuzați-mă, domnule, ai grijă. Hai grijă, fata mea. Răspuns sau nu răspuns? Dă-te puțin așa că trece. You know what I'm saying? Așa. A început mâncava să mă știe toată lumea de frică pe acolo. De toată lumea credea că eu știu să mă bag, că știu Ciongocu, Ciogudu, Ciocchiria, ce gândeau ăștia că fac valuri testoase, că ce dracu fac, cum fac. Eu un amărât, dacă îmi dădeai un minge în gură, plângeam după mama 3 zile, ești prost? Monica Oling și nu prea răspunzi. Răspundem sau nu răspundem? Ce frumos erai, Chel, zici că erai bilă de bowling? Vorbește Carolina să moară aia dacă te mint. Carolino, ești că-i saltea pișată la față să moară aia dacă te mint, că nu vorbești crebu. Vine aia dracu de crembu și te exploda, dar vorbești, băi, tu nebună de cum arăt eu, băi, Carolina o să moară și că e menghină la față, băi. Băi, nebună, dracu, care ești? Iertați-mă, am avut așa o de-asta, o ieșire mai diplomatică. Și cam asta a fost cu bătaia de atunci, mâncați-și gura ta. Au început să bulă, că bravo, băi, eu te-am învățat, eu te-am făcut, alea, a început să toți pe acolo, mâncați-și gura ta, o degringoladă totală. Și după aia mai era una, era Ramona și mai era, nu mai știu cum o cheamă pe cealaltă, cea mai bună prietenă ei. Și m-am luat eu odată de Ramona. De asta, așa, m-am luat eu de Ramona. Nu mai știu ce i-am spus lui Ramona. Am jignit-o, știi? Nu mai țin minte. Și a venit prietena aia, de mi-a dat mare pumn în gură, de mi se mișca dinții ăsta de aici. Și a început toată clasa să râdă de bine, că m-a bătut o fată. Arată-i și noi, mi-a dat mare pumn în gură, vrei să te mint? Mi-a dat aia și că măi, Weather. A făcut așa, bum, direct în gură, mi-a dat și eram așa. Ce faci? Ce faci, măi, fată, mă bați? Mai alea, mai... Să râdem, să mai alea, mare pumn în gură, ce mi-a dat, mi se mișca dinții ăsta de aici. Dinții ăsta de aici. Oricum după aia mi-a căzut în pireu. Așa și, na. Nu sunt adeptul la bătaile astea, nu știu ce, nu-mi place, frate. Nu-mi place. Nici n-am fost într-un anturaj, care să fie violent și astea, să nu știu ce. Pe noi ne bătea băutura, nu trebuia să ne bătăm noi, să ne batem. Pe noi ne bătea băutura, n-aveam treabă. Olympique Pireu, voulez-vous la français à Rion, qu'est-ce que vous avez à la préparer? Oui, monsieur. Ah oui, désolé, à français, Uite, ăla de la 4. Are mașină de spălat vase? Eu spăl vasele sigură, mamă, Mariene. De ce n-avem și noi? De ce ăla are, nu știu, de ce ăla are covor? De ce ăla are? Dacă donează cineva 100 de euro să răspă pala și nu George Ion, dar cu siguranță o fut pe măta. Așa, bun, trecem mai departe.